Bun găsit, dragi telespectatori! Astăzi, la Personalitatea Zilei, avem un invitat cu totul și cu totul special. Ați observat, am avut în majoritatea cazurilor primari alături de noi și le mulțumim cu această ocazie, dar până acum nu am invitat, dar astăzi vom face acest lucru și iată, lângă noi este prezent administratorul orașului Târgu Ocna, domnul Ciubotaru Cristian. Bine ați venit! Bună ziua și bine v-am găsit! E pentru prima oară când vin la dumneavoastră. Nu sunt administratorul orașului, pentru că titulatura e foarte pompoasă. Așa, așa. Nu, sunt administratorul public în cadrul primăriei orașului Târgu Ocna. Și ăsta sunt și aici mă termin. Da, eu am folosit un limbaj așa mai, cum spune lumea, domnule, da, cine da, e da. Administratorul da. Orașului. Da. Fără a mă gândi la o complexitate a discuției noastre, o să trecem direct la subiect. Ce înseamnă, de fapt, ce atribuții are funcția pe care o aveți? Ce faceți de dimineață până seara? Da, această poziție, această funcție reprezintă un complex de sarcini, de obiective. Legiuitorul, când a gândit această funcție, s-a preocupat și a spus, dom'le, hai să încercăm să profesionalizăm administrația, să trecem și să separăm oarecum mediul politic de mediul administrativ. Mediul politic cu toate lucrurile lui bune, cu mandat, cu obiective, cu, știu eu, program de guvernare, indiferent la ce nivel și la ce palier, dar după care trebuie să ajungem în latura specialiștilor și în latura tehnică și în latura administrativă. Și atunci termenul vine de undeva din legislația administrativă franceză și au gândit să creeze această poziție de administrator public care să facă o interfață între preluarea mandatului de guvernare a omului politic, a primarului sau știu eu ce funcție politică e în acea structură și partea administrativă, coordonatorul activității. E o activitate complexă, o activitate frumoasă, o activitate care dinamică, în fiecare zi e ceva nou, nimic nu se potrivește cu ce ai făcut până ieri, știu eu, fiecare hârtie care vine, fiecare telefon care sună, fiecare persoană care deschide ușa, are o problemă și trebuie să încerci ca împreună cu toți colegii din administrație, cu toți ceilalți funcționari, cu ceilalți din compartimentele de specialitate, să găsești o soluție legală și în final cetățeanul sau entitatea să plece lămurită, că mulțumită. Da, așa, nu, așa. Nu întotdeauna. Că nu întotdeauna. Sau că întotdeauna e loc de mai bine. Nu, și lucrurile sunt complexe și sunt situații când omul trebuie să plece lămurit. Pentru că după, dacă el este lămurit, și problema este rezolvată, pentru că el știe ce are de făcut. Și acum cum toată emoția, toată energia, toată supărarea, în primă fază omul vine la entitatea cea mai aproape de el. Primăria. Nu le mă duc la primărie pentru că te gândești că la primărie este instituția care este cel mai aproape de cetățean, ești în legătură directă pentru că mediul politic a bătut la poartă la tine și a spus, domnule, uite, programul nostru e cel mai bun, vom face, vom trece și atunci el știe că acolo ar putea să găsească o soluție. Plus că celelalte instituții, ale fie descentralizate, fie deconcentrate a statului, sunt un pic mai rigide. Ele au un program, acolo sunt numai specialiști, acolo se discută numai strict bucățica aceea, discutăm finanțe, agenții de șomaj, sănătate, justiție, da. Ce discutăm. Și omul e mai rigid, mai acolo, și nu mă duc acolo, că stai să vezi, o fi zi audiență, trebuie să mă înscriu, nu știu, e în altă localitate. E mai complicat. Nici nu știu unde, că până la urmă, practic, nici nu mai știu unde să mergi. Și atunci primul lucru vine la primărie. De aici începe frumusețea activității și cam asta facem noi în fiecare zi. Încercăm să găsim soluții. O să vorbim astăzi și despre orașul Târgu Ocna, pentru că îl cunoașteți foarte bine. Acum nu știu dacă sunteți născut în Târgu Ocna sau ați venit... Nu, sunt născut în Târgu Ocna, locuiesc în Târgu Ocna, familia este în Târgu Ocna, iar în administrație
lucrezi de o anumită perioadă, nici nu știu dacă să spun, o fi mult, o fi puțin, că acum e complicat dacă spui că e prea mult, bănuiesc că totuși aveți o experiență în acest, ați dat un concurs când v-ați... Da, am lucrat în administrație din 2001. Deci aveți experiență. Sunt economist de profesie și am avut doar o perioadă scurtă de pauză când am lucrat la o companie și la compania regională de apă, și acolo a fost o nouă provocare pentru a înțelege mecanismul, cum funcționează, pentru că dacă lucrurile nu încerci să te duci în profunzimea lor și să le înțelegi tu, e foarte greu să găsești o rezolvare sau o idee, pentru că așa cu toții suntem specialiști în toate, utilizăm mediile virtuale, vin tot felul de binevoitori, ne dau soluții, dar nu întotdeauna sunt cele corecte. Sigur că da. Cam câți locuitori are orașul Târgu Ocna? După ultimele statistici. Că și aici cu cifrele e o discuție întreagă. Da, întreb pe o pistă pe care putem să discutăm mult timp, dar oficial, în statistici, și luăm aici recensământul, ultimul recensământ, undeva 13.900. De aici e o întreagă discuție, pentru că și Târgu Ocna se pliază în același context cu toate orașele Moldovei, cu toate orașele României, și există o dinamică a populației. Sunt foarte multe persoane care vremurile le-au făcut ca să își găsească de lucru în alte activități, în alte localități. La fel de bine sunt și foarte mulți cetățeni care au venit și au cumpărat proprietăți în Târgu Ocna, au documente oficiale, de proprietate, buletine, acte de stare civilă de Târgu Ocna, dar el în realitate locuiește și în altă parte. Dar aici sunt foarte multe cifre care uneori sunt complexe și uneori când raportezi într-un fel ies o cifră, când ies datele din cele oficiale ies alte cifre, dar important este că toți locuitorii Târgu Ocnei sunt oameni corecți și onești și noi ne dorim ca numărul populației să crească. Fără discuție, Târgu Ocna atrage, este un oraș atractiv, pentru că e și stațiune balneoclimaterică, da? Da. Din ce an s-a dat acel certificat de stațiune sau cum? A fost o muncă complexă, a fost o muncă de echipă și o muncă pe ani buni. Primele idei de a găsi sau de a reîncadra localitatea Târgu Ocna în statutul stațiunilor a pornit undeva prin anul 1992. Și după care, ulterior, strângându-se documentații, punându-se cap la cap tot felul de activități, de documente, undeva în anul 2002 am primit și statutul de stațiune turistică de interes național. A fost prima etapă. Acum, a obține un astfel de statut, unii pot spune că e simplu, alții pot spune că e complex, dar a fost o muncă foarte complicată și acest statut nu-l primești că am făcut eu cerere sau cineva a făcut o cerere și acolo la un birou s-a legiferat. Nu, trebuie să îndeplinești niște condiții. Și Târgu Ocna a fost stațiune turistică din cele mai vechi timpuri, alături de localitatea noastră, alături de Slănic Moldova, și a recăpătat statutul. Ulterior, nu ne-am oprit aici, s-au dus documentații în continuare, s-au prezentat factorii de climă, factorii de mediu, existența apelor minerale din cele 7 izvoare, existența minei Salina cu baza de tratament de acolo din mină, cadrul natural, rezervațiile naturale ce sunt în zonă, clima, care e o climă specială în Târgu Ocna, au dus la un complex de documente și am obținut apoi stațiune balneoclimatică. Este un alt statut. Deci ne-am încadrat și în stațiunile balneare. Aici sunt multe discuții. Târgu Ocnenii spun că asta ne trebuia nouă pe cap. Înseamnă că plătim impozite, plătim taxe mai mari. Ce este total greșit, total necorect. Tot ce înseamnă efectele unei stațiuni turistice sunt cu plus. Noi calculele la impozite, la taxe, la tot ce înseamnă viața asta administrativă, se raportează la nivel de localitate, la categoria
localității. Adică ești oraș, comună sau municipiu. E adevărat că cele trei se împart iarăși în trei categorii, rang 1, 2 și 3 sau categoria 1, 2 și 3, iar aceste categorii sau aceste ranguri sunt date de suprafață, suprafața orașului și numărul de populație. Târgu Ocna, de exemplu, este localitate de categoria a doua, adică suntem la nivelul minim, de mijloc, deasupra noastră mai e o categorie și una sub noi, și toate cele ce se raportează, se raportează la acest indicator statistic, nu la stațiune, nu la... faptul că suntem stațiune, astea contribuie, pentru că fiecare turist, fiecare cetățean care alege să își petreacă un oarecare timp în Târgu Ocna sau pur și simplu să o tranziteze și o vizită de o zi, nu face decât să fie un plus. Funcționează sistemul pe orizontală cu tot ce ține de, de alimentație publică, de relaxare, de bună dispoziție, de parc, de restaurant, de magazin, de bistro, de servicii sociale și toate celelalte ce derivă. Da. Deci, iată, lucrurile au evoluat în timp. Târgu Ocna este deja pe harta turistică din vechi timpuri și până astăzi. Hai să vorbim un pic despre istoria orașului Târgu Ocna. Cum l-ați descoperit crescând, copilărind în Târgu Ocna, nu? Păi, după părerea mea, e cel mai frumos oraș. Da, orașul nostru este într-adevăr cel mai frumos. E cel mai frumos. E un oraș... Adică, din punct de vedere istoric, care ar fi cele mai importante repere? Bine, acum Târgu Ocna este încărcat de istorie. Atestat documentar 600 de ani, 600 și vreo aproape 10 ani avem de atestare documentară cu documente, pe vremea lui Alexandru cel Bun. Primele documente, primele hrisoave. Practic, Târgu Ocna s-a format ca urbe, ca și localitate, în urma descoperirii zăcămintelor de sare. Dar nu numai zăcământul de sare, asta a fost baza, dar faptul că Târgu Ocna este situată geografic la capătul defileului spre Ghimeș, spre Palanca, la capătul zonei sau Valea Slănicului, la, deci la intersecția celor două ape, faptul că acolo în zonă s-a exploatat petrol, s-a exploatat lemn, s-a exploatat piatră din zonele adiacente și acolo a fost un nod de legătură. Acolo comunitatea s-a dezvoltat pe comerț, au fost oameni, evrei, armeni, români care și-au dezvoltat afaceri, a fost un oraș boem, un oraș plăcut. Acum, dacă te plimbi pe străzi și nu e simplu, sunt și construcții frumoase, noi, sticlă, termopan, tot felul de arhitecturi, dar sunt și străzi care sau străzi pe care găsești construcții frumoase, construcții cu anumite tipuri de arhitectură. Asta demonstrează că au fost oameni bine așezați în societatea acelor vremuri, oameni gospodari, oameni care au adus plus localității. Însă și clădirea instituției primăriei e o clădire reprezentativă și are 100 și de ani, 1912, terminată la acea vreme proiectată de proiectantul vremii. Atunci proiectantul era Petre Antonescu, un reputat arhitect, și dacă punem așa, facem o paralelă, că dânsul a proiectat Arcul de Triumf din București, clădirea primăriei capitalei, știu eu, din Sinaia, asta spune foarte obiective de importanță națională. Și asta înseamnă că și Târgu Ocna în acele vremuri a putut să aducă un astfel de om, o astfel de, știu eu, casă de arhitectură care și-a lăsat amprenta. Deci vorbim aici de lucruri care se leagă foarte bine. Istoria cu turismul, da? Turiștii vin să vadă și cred că cel mai important punct este salina Târgu Ocna, nu? Izvoarele și așa mai departe, dar bănuiesc că sunt și alte zone din oraș pentru care turiștii vin. Este important ca
strategia dumneavoastră, a întregii administrații de la Târgu Ocna, să promoveze orașul, să ajute ca numărul de turiști să fie cât mai mare? Cum a evoluat numărul turiștilor de când sunteți dumneavoastră în această funcție? Cum ați văzut? A fost o creștere? Este pozitivă și acum, dacă mergem pe statistici, putem fi crezuți sau putem nu fi crezuți. Da. Dar numărul turiștilor e într-o ascensiune și care sunt efectele? Practic în fiecare an, dacă luăm ultimii ani, observăm că a apărut un obiectiv fie turistic de relaxare, fie o entitate juridică privată care a apărut pe piața Târgu Ocnei de relaxare. Sunt hoteluri, sunt restaurante, sunt pensiuni, sunt oameni care în ziua de astăzi, atunci când își propun să facă o investiție, mai ales în turism, își gestionează destul de bine și își face destul de bine calcule dacă să investească, unde și cât să investească. Și faptul că în ultimii ani apar pensiuni, hoteluri, asta înseamnă că Târgu Ocna e vie. Și s-a pornit de la următorul concept, că nu poți merge doar pe un palier. Am un bulgăre de sare și, așa cum spunea dumneavoastră, e cel mai important. Este important alături de celelalte obiective. Și Târgu Ocna s-ar caracteriza cam, sau într-o deviză scurtă, așa, am putea spune, credință, frumusețe, eroism. Avem chiar și un simbol cu aceste cuvinte, care poate la prima vedere spune... Dar ele au o simbolistică foarte interesantă și dusă în istorie, credință, pentru că la nivelul localității Târgu Ocna există un număr impresionant de așezăminte, biserici, ortodoxe, catolice, armenească, sunt și alte culte recunoscute și faptul că o parte din ele sunt obiective istorice, sunt construcții din secolul 17, 16, 18, asta spune, pentru că, de acord, și astăzi, când faci ceva, ridici un edificiu, dar cu cât e mai vechi, cu atât greutatea vine mai puternică. Frumusețe. Păi, frumusețe, vedeți și dumneavoastră, și ați tranzitat de multe ori localitatea sau ați venit într-o Ocna, simți așa un aer. Cei care vin spun, dom'le, nu e un oraș diferit, dar eu mă simt bine. Nu, aici e un lucru cald. Era pe vremea când, mă scuzați de întrerupere, când Oneștiu duduia din punct de vedere industrial, fiind în vecinătate cu Târgu Ocna. Noi astăzi vom discuta și pentru cei care poate nu sunt din zonă și vor vedea emisiunea noastră să cunoască cât mai multe lucruri. Se mutau, era o tradiție, sau își cumpărau când ieșeau la pensie locuință în Târgu Ocna. De ce? Pentru că Oneștiu, fiind un oraș mai poluat acum, slavă Domnului, s-au mai rărit chestiunile astea, își cumpărau proprietăți în Târgu Ocna, în primul rând pentru aerul curat. Dar nu numai, eu am înțeles metafora dumneavoastră, simți altceva, simți modul cum ești primit, modul cum te simți în mijlocul comunității, modul cum așezarea orașului Târgu Ocna este atât de bine plasată de Dumnezeu între zone deluroase, împădurite, frumos. Traversată de râul Trotuș, avem și doi afluenți, Slănic și râul Vâlcica. Existența apei și a aerului face ca acești factori de climă să fie foarte căutați, pentru că, vedeți, cu toții ne place să mergem în locuri exotice, în locuri frumoase, în locuri reci, dar până la urmă te împingi așa și zici, domnule, eu aici vreau să locuiesc, pentru că, da, îmi place, am vizitat, m-am simțit bine o zi, două, nouă, dar după care revii la... Și aici e frumusețea, avem dalurile pădurite, cu păduri de foioase, undeva mai sus sunt și conifere, avem pășuni în zonă. Bine, la scara orașului Târgu Ocna, nu avem acum zeci de mii de hectare, avem apele minerale, cele șapte izvoare din parcul Măgura. Avem un parc frumos, care a trecut printr-o perioadă în care a decăzut. După aia administrația s-a gândit, hai să-l punem în valoare. Și l-a pus. Și e loc de mai bine. Și încă lucrăm la el. Și astăzi, spre exemplu, am mai semnat niște documente pentru
punerea în valoare a celor 7 izvoare, pentru că nu e neapărat să ai un izvor. Izvor putem avea cu toții în curte sau undeva pe proprietate sau știu eu, o zonă. Dar faptul că aceste izvoare sunt acreditate de o entitate, sunt analizate permanent și sunt certificate, contează foarte mult. Pentru că un izvor trebuie să aibă anumiți parametri și anumiți parametri tot anul. Adică nu dacă avem o perioadă cu precipitații, își mărește debitul, dacă avem o perioadă cu secetă, își scade. Nu, ăla nu mai e izvor. Izvorul cu apă minerală trebuie să aibă anumiți parametri pe tot parcursul anului și același debit. Iar aceste lucruri se fac cu efort. Aveți o colaborare bună, mă refer la nivelul instituției, a primăriei, un dialog cu agenții economici. Vă întâlniți cu ei, discutați ce își doresc, ce probleme au, ce împreună cu domnul primar, bineînțeles, și aici trebuie să remarc, pentru că eu știu foarte bine acest oraș, de altfel venim și la ședințele de Consiliu Local. Mai nou o să publicăm câteva materiale pe parcursul acestui an și în noul nostru ziar în Bacău Press. Trebuie să remarcăm activitatea deosebită a domnului primar Șilochi, alături de care faceți o echipă bună, zic eu. Cu toții facem o echipă bună și... Cum discutați cu agenții economici, că la asta vreau să ajungem? Nu numai agenții economici. Deci există o colaborare foarte bună, în primul rând, între cele două entități, deliberativ și executiv. Pentru că dacă nu avea o relație bună între primar ca și autoritate executivă, Consiliul Local ca și unitate, ca și autoritate deliberativă, și e un Consiliu Local dinamic, pentru că acolo sunt forțe politice, sunt 5 partide politice cu doctrine. Sunt dezbateri, sunt controverse chiar la un moment, dar întotdeauna ele sunt constructive. Și echipa administrației, toți funcționarii, colegii noștri din toate departamentele până la cel de la departamentul cel mai de jos, cu toți încercăm să ne implicăm și să punem umărul la, să punem o cărămidă peste cealaltă. Pentru că până la urmă ăsta e scopul. Cu agenții economici. Ni s-a imprimat că agentul economic când vine la primărie, el nu trebuie să stea, pentru că el are activitățile lui de producție, pentru că el dă practic, el e motorul, da? El este cel care produce. Economia unui oraș, cum este Târgu Ocna, depinde foarte mult. Serviciile care le practică. Ei sunt cei care contribuie cel mai mult financiar la buget. Și acum agentul economic, dacă vine și depune un document și tu îi spui, vină peste nu știu cât timp, mai adu o hârtie, după care nu se poate, mai trebuie încă una. Nu, deviza este ca agentul economic, când vine cu o problemă la instituție, să fie, în primul rând, lămurit foarte repede și are prioritate. Deci celelalte activități de rutină, documente, statistici, raportări și toate alea, le oprim, rezolvăm problema agentului economic din Târgu Ocna, sau nu numai, a cetățeanului, pentru că până la urmă el este și plătitor de taxe și impozite, după care activitatea continuă. Aici e o muncă și o luptă, pentru că știți cum e, cu toții suntem oameni, cu toții uneori suntem subiectivi, uneori suntem mai necăjiți, uneori suntem mai iritați, uneori suntem subiectivi, și dar ținem firul întins. Permanent facem întâlniri și cu colegii, în fiecare marți, spre exemplu, avem o ședință de analiză, care, uneori spun, ce mai tot dezbateți acolo. Analizăm problemele care s-au făcut în săptămâna anterioară, ce ne propunem pe săptămâna aceea și discutăm cu colegii de a avea bunăvoință, de a avea zâmbetul pe buze, pentru că omul dacă a venit la tine și a deschis ușa, el a venit că are o problemă. Nu că n-avea el ce face și a trecut să facă o pauză la primărie. Nu. Și atunci trebuie să încercăm să ne implicăm. Pentru că asta e până la urmă și codul de etic, să-i spunem așa. Cei care sunt plecați în străinătate din Târgu Ocna vin de sărbători, vin pe la primărie, se consultă cu administrația locală? Da. Îi întâlniți în primărie? Da, sunt și cei plecați. Ce spun ei când vin? Se mai întorc? Nu se mai întorc sau se interesează, construiesc. Da, acum și mediul virtual contează foarte mult, se cheamă, focusat. Rețelele de socializare. Și putem, vedeți, în orice secundă ești la un click distanță sau informația apare online, să-i spunem așa. Da. Și atunci nu mai e varianta aia când, domne, dar n-am știut, dar n-am văzut. Dar, în general, mesajul e pozitiv. Și oamenii, când se întorc, spun, domnule, da,
vedem partea goală a paharului, dar o vedem și pe cea plină. Și faptul că derulăm o sumedenie de proiecte de dezvoltare și de creșterea satisfacției locuitorilor, sunt cu plus. Pentru că eu, Târgu Ocna are un buget ca toate localitățile, dar nu e un buget atât de generos. Dar din acest buget pe care îl reușim să-l construim și să-l formăm din tot ce înseamnă impozitare, taxe, tot felul de activități generatoare de sume, din acest buget undeva 20% pleacă spre investiții. Nu e suficient. Nu poți să duci o comunitate sau să dezvolți o comunitate doar din bani proprii. Și atunci am aplicat tot ce înseamnă proiecte. Tot ce înseamnă proiecte, fie ale zonei, și ne-am înscris și facem parte în tot felul de asociații cu cei din jurul nostru, de inclusiv tip local, de tip județean. Faceți parte și din Mompesa, acea asociație de promovare turistică. Noi ne-am înscris pentru că, până la urmă, unde-s mulți, puterea crește. Și atunci am încercat să aplicăm toate proiectele care au apărut cu finanțare. Iar banii noștri îi ținem pentru cofinanțări, pentru că nimeni nu vine să-ți dea 100%. Vine cu o idee, vine cu un concept, vine cu un buget, dar spune, dom'le, păi și tu partea ta. Și atunci, undeva până la 20-30%, trebuie să asiguri și tu din aceste proiecte. Și avem și proiecte și pe infrastructură, reparații de rețele de apă, canalizare, introducere de rețea de canalizare, după care reabilitarea străzilor, că e, da, cum se cheamă, punctul forte. Avem și proiecte pe partea de asistență socială, două centre de persoane cu dizabilități pe care le coordonează direcția de la Bacău, cu 100 și de locuri de muncă acolo, în care sunt îngrijiți niște persoane care au niște probleme de sănătate. Avem un alt proiect la care lucrăm, să facem și un centru de zi. Avem și proiecte și suntem în lucru cu ele pe reabilitare și modernizarea infrastructurii școlare, pentru că până la urmă învățământul este prioritar, da, și e vârful de lance, și dacă nu investești în tineri, înseamnă că e un timp pierdut. În proiecte culturale, reabilităm acum Casa de Cultură. La finalul anului am depus spre analiză și încă 3 proiecte pentru reabilitarea cinematografului, a unei clădiri semnificative a orașului, Casa Borisov, încă o clădire pe care administrația a cumpărat-o acum un an de zile, fosta clădire a unității în care s-a desfășurat activitatea poliția. Știu eu, proiecte pe mai multe laturi, deci, și un proiect foarte important e cel de modernizare și dezvoltare a infrastructurii turistice. Adică vrem să schimbăm partea de centru a orașului și să o modernizăm cu piațeta primăriei, să continuăm cu bulevardul, fostul Strada Victoriei, care acum de la 1 ianuarie se numește Carol I. Vrem să includem acolo Gara Salina, autogara, parcul trandafirilor, zona de promenadă, pentru că nu poți fi o stațiune dacă nu ai și o zonă de relaxare, nu poți fi o localitate frumoasă dacă locuitorii tăi n-au unde să iasă să-și petreacă timpul liber în condiții frumoase. Da, este foarte bine așa, pentru că zona aceea, într-adevăr, cum vii dinspre Onești, zona din dreapta, da, chiar prezintă interes pentru turiști. Am găsit pe lângă biserică, prin acea zonă spre strada veche și așa mai departe. E foarte bine cum ați gândit lucrurile astea, dar ce vreau să vă spun, am observat că vin turiști și din Republica Moldova, din Ucraina, pe această zonă. Chiar domnul primar, am observat că are activități și acțiuni concrete în schimb de experiență. Sunteți înfrățiți cu... Suntem în relații de parteneriat și înfrățit cu multe localități și din Republica Moldova și din Ucraina, pentru că până la urmă turistul trebuie să-l aduci. Turistul nu-ți vine de la sine, și atunci dacă nu ar exista un parteneriat, o entitate care să meargă înainte și să vină să prezinte. Acum noi suntem comozi, da? Ca oameni, ca și turiști, că și noi când mergem, întâi... Mergem să ne relaxăm. Da, unde? Și atunci mergi, băi, unde să merg eu? Suntem stațiunea turistică cea mai apropiată, atât de Republica Moldova, ca și distanță, pentru că ai 100 și ceva de kilometri, 200 până la graniță, da? La fel și zona de jos a Ucrainei. Ai 300 de kilometri până la Odessa.
Atunci, domnul primar, împreună cu Consiliul Local, a spus, domnule, dacă stăm închiși și noi nu ne apărăm sărăcia și nevoile, nu o să ne viziteze nimeni. Vin turiștii din români, vin turiștii la sanatoriu, vin la hotelul și pentru a face tratament balnear, dar nu-i suficient. Și atunci am deschis porțile. Până când vom ajunge noi să vină turistul german, francez, englez, să ajungă în zona noastră mai estică, mai durează un pic. Va veni și el, sau vine și el, dar nu un număr atât de mare. Și atunci ne-am uitat înspre est. Noi privim spre vest, permanent, pentru că așa e firea să fie, spre zona modernă. Dar îi avem pe vecinii noștri atât de aproape să ne chemăm. Dar și ei ne privesc, noi suntem vestul pentru ei. Așa cum noi în anii 90 sau înainte de 90, înainte de intrarea în Uniunea Europeană, ne priveam spre granița de dincolo de vest, da, Ungaria, Austria, și cum pot ajunge eu acolo, așa și ei privesc. Și să știți că nu e comod pentru un turist din Ucraina sau din Republica Moldova să vină în România. Cei din Ucraina trebuie să plătească anumite taxe de viză, de tot ce înseamnă documentațiile astea. Dacă suntem la marginea Uniunii Europene. Exact. Și atunci faptul că el alege să-și petreacă o perioadă în Târgu Ocna este extraordinar. Pentru că parte din bugetul lui îl alocă și rămâne în Târgu Ocna. V-ați gândit să vă integrați și în niște circuite turistice, suntem pentru că avem, sunteți deja, sigur că da, și, și aveți o colaborare bună și cu ceilalți primari din zonă. Așa a apărut conceptul și construcția acelei entități, Mompesa, în care orașul Târgu Ocna, împreună cu Slănim Moldova, împreună cu Dărmănești, împreună cu Moinești, împreună cu Măgirești, au găsit o soluție, pentru că Târgu Ocna, sau orașele, stațiunile cele două, nu oferă un sejur suficient pentru un turist. Dom'le, am venit, nu e litoral, în care de dimineață până seara pot să petrec pe plajă sau știu eu, dacă merg pe Valea Prahovei, de dimineață până seara mă bucur de frumusețea muntelui sau schiez până după amiază. Și atunci, lui trebuie să-i asigure un pachet variat. Vine în Târgu Ocna, turistul, sau vine în Slănic, sau vine în Moinești, sau vine în Dărmănești. El știe că acolo trebuie să-și facă prima parte a sejurului acolo și fie tratament balnear, fie consumă apă, fie se relaxează, fie se deconectează, dar după aia partea a doua trebuie să o asiguri cu ceva. Și atunci suntem în această asociație, în această asociere, pentru că nu poți să te promovezi. Am zis, doar eu sunt unul. Bine. Dar dacă nu ești pe permanent la toate târgurile, la toate expozițiile de profil, omul nu are cum să vadă, nu are cum să te știe. Suntem și pe site, suntem și pe site-uri, și pe mediul virtual, și Facebook. Aveți un centru de informare turistică? Avem un centru de informare turistică în care aici, vedeți, am încercat să achiesăm orice proiect. Când au fost proiecte pentru dezvoltarea stațiunilor turistice, am depus și am câștigat. Și am reabilitat Parcul Măgură și am făcut o bază de tratament acolo, modernă, și am pus în valoare izvoarele. N-a fost suficient. Administrația n-a putut să o ducă mai departe, să o pună și în exploatare. Și atunci s-a mers pe varianta parteneriat, public-privat. S-a încercat o variantă, s-a dus până la un punct, s-a oprit, a stagnat, a fost deschisă lista, acum a apărut un alt investitor în zonă și un medic din Târgu Ocna dorește să repună baza de tratament în valoare. În cadrul acelui proiect, că nu puteai să fii stațiune fără un centru de informare turistică, s-a construit și un centru de informare turistică. Este adevărat că el a fost un pic defazat față de zona centrală. A fost în mijlocul parcului și este un obiectiv frumos și un obiectiv funcțional. Dar turistul ajunge mai greu acolo. Trebuie să te duci, să te uiți după indicatoare, să vezi cum poți ajunge acolo. Un pic mai retras, e pus în valoare vara. Și atunci am găsit o altă soluție pe un proiect de finanțare și am construit punctul de informare turistică, care l-am amplasat în zona centrală a orașului. E o mică căbănuță, un mic obiectiv acolo. Am reușit să încadrăm și un personal acolo care face activitatea de promovare. Acum aici sunt multe discuții. Oamenii vor să vadă funcționarul acolo.
după trecut pe stradă și l-a văzut el că este la birou. Dar acum poți să-ți desfășori activitatea foarte bine din oricare punct. Important să ai mediul logistic lângă tine. Da. Da. Și atunci, pe perioada sezonului, primăvară, vară, toamnă, acolo e deschis permanent, cu om, cu coleg, cu funcționar, cu două doamne care știu să prezinte orașul. În perioada rece, el își desfășoară activitatea în altă locație și lucrează de acolo. Și așa a apărut și acel punct de informare turistică. E o perioadă în care, nu știu dacă e, cred că e valabil și pentru Târgu Ocna, se face cadastrare gratuită. Mai e valabil în momentul ăsta? Da, e valabilă ăsta. Cam în ce stadiu? Suntem și în acest proiect, finanțat prin Ministerul Agriculturii. S-au stabilit anumite zone pentru că e un fenomen foarte complex. Toată lumea vine și spune, păi dacă se face cadastru gratuit, de ce nu se face? Să-mi facă și mie, la proprietate. Nu problema măsurătorii e acum, pentru că acum a venit specialistul, a pus echipamentul, a luat bornele, a luat... E, problema este cum constitui acea suprafață, pentru că el vine și cadastrează o zonă, după care hai să o compunem. Sunt actele proprietarilor, sunt primele acte, acele titluri de proprietate, emise după retrocedarea drepturilor. Dar multe din ele au intrat în circuitul civil, multe din ele s-au înstrăinat, s-au cumpărat, au apărut moșteniri, au apărut tot felul de modificări, au trecut de pe o proprietate pe alta, ceea ce lucruri nu mai ai de unde. Și atunci am făcut apel la toți proprietarii din urmă, veniți cu documentele. Unii de bună credință au venit, le-au pus la dispoziție, s-au cartografiat. Alții vecini, un pic, că nu e al meu, că eu nu mă mai înțeleg cu... verișorul, cu nepoata, actul a rămas la unchiul X care înainte s-a stins. Deci extrem de complex. Și atunci merge destul de greu. A fost și problema tehnică, că firmele care fac aceste n-au fost foarte deschise la suprafețe mici și la suprafețe frământate. Că una este să măsori, știu eu, un hectar la Târgu Ocna, care e fragmentat în 25, și alta este să măsori un hectar în zona de jos a țării, unde ai o suprafață foarte destul generoasă și vezi ce e acolo. Grâu, a cui? Al proprietarului X. Și e mult mai simplu. Dar cu răbdare, cu perseverență, am reușit, am încheiat acte adiționale și mergem mai departe. Să vorbim un pic și despre activitățile, festivalul orașului Târgu Ocna, mă refer cel din vară, că aveți mai multe asemenea acțiuni în acel grafic de activități culturale, istorice. Vizionam chiar pe Exclusiv TV că au dat colegii mei de la Ziua Vânătorilor de Munte. Anul trecut a fost anul 2018 a fost un an bogat în activități. L-am văzut pe domnul primar aproape fiecare zi la câte o acțiune, pentru că centenarul a fost foarte bine pus în valoare în Târgu Ocna, în mod special. N-aș vrea să-i supăr pe ceilalți primari, dar într-adevăr Târgu Ocna parcă a fost un punct magnetic, așa, atras pe toată lumea. Bine, despre activitățile astea... Modești, dar vedeți că cea de-a treia componentă care o spuneam la început, eroismul, da? În Târgu Ocna, Târgu Ocna e încărcată da, de pentru istorie, că face parte din, așa, din istorie. Luptele cele mai complicate sau cele care au hotărât finalizarea războiului au fost în zona Târgu Ocna, Cireșoaia, Coșna, în imediată apropierea Târgu Ocnei. Acolo au fost lupte în care oamenii și-au pierdut viața pentru această Românie mare. Și aceste lucruri nu pot fi șterse chiar așa ușor. Sângele ăla care s-a vărsat acolo pe pământ nu poate fi uitat. Și atunci trebuie să ducem mai departe acest mesaj, pentru că acolo s-au jertfit oameni, s-au jertfit români, s-au jertfit alte naționalități, pentru ca noi astăzi să putem să vorbim liber, să ne exprimăm, să ne plimbăm, să spunem ce dorim noi. Și însăși oameni politici ai vremii au ales să locuiască la Târgu Ocna și avem aici istoricul și omul politic Costache Negri. Da? Dar am impresia e și un liceu cu numele ăsta. Da. Și strada principală Costache Negri, Colegiul Național Costache Negri, pentru că e o personalitate a României. Care sunt punctele istorice de această dată mai
importante din Târgoviște. Târgoviște a creat un calendar al evenimentelor culturale, istorice, și în fiecare lună avem un eveniment. Și astăzi, la Târgoviște, marcăm ziua Eminescu, nașterea poetului național. Peste câteva zile vom face o activitate dedicată Unirii Principatelor, pe 24, și după ce va avea loc partea, știu eu, de organizare și de colombiu și de sesiune, vom ieși cu toții și ne vom aduce un omagiu omului politic Costache Negri și vom face Hora Unirii în jurul statuii, care e statuia centrală a localității, după care avem calendarul continuă. Ziua Mărțișorului, ziua Mamei, ne apropiem după aia partea de primăvară, când aveam acel tur ciclistic și care, datorită anumitor condiții meteo, l-am dus în partea de toamnă, apoi vin zilele orașului. Așa. După care avem ziua Vânătorului de Munte, vânătorii de munte care au primit botezul focului la Târgu Ocna în primul război mondial, și avem o relație mai aveți, am văzut la festival o formație proprie, artiști, aveți artiști la Casa de Cultură. Da, un obiectiv care îl reabilităm acum este Casa de Cultură prin Compania Națională de Investiții. Obiectivul acela a pornit în cadrul acestui proiect, proiectul a funcționat, s-au depus documentații, a intrat pe finanțare, la un moment dat s-a blocat pentru că bugetul nu a fost generos. Atunci nu ne-am oprit, am încercat să o punem să plutească pe forțe proprii și din bugetul local s-au alocat sume și am făcut-o oarecum funcțională, mai urma să o continuăm. Între timp am reușit să deblocăm proiectul și iată cum proiectul undeva în prima parte a anului acesta, undeva sfârșitul lunii mai, începutul iunie, ar trebui să fie gata și să fie o sală de casă de cultură modernă, un obiectiv. Și paralel cu aceasta am mers și pe partea de creier, pentru că degeaba ai un obiectiv, ai o clădire care, o clădire rece. Nu, ea trebuie să existe viață în ea. Și avem colegi, colaboratori, oameni inimoși care au dorit să facă un ansamblu artistic, l-au făcut, merg în turnee, la festivaluri, merg. Nu, dar mai mult la cele naționale, dar am participat la toate evenimentele. Asta nu că n-ar fi foarte talentat și foarte... Suntem pe drumul cel bun. Sincer să spun, când eu fiind și din domeniul muzical, când i-am auzit, când am spus, domnule, asta e o înregistrare, domnule. Și, dar m-am păcălit pentru că atât de bine cântau și am verificat într-adevăr, cântau live foarte. Și toți musafirii pe care i-ați avut cu participare internațională din toate țările din jurul nostru, au fost plăcut surprinși, pentru că iată, turismul se leagă foarte mult și de valorile noastre culturale. Sigur că da. Se pare că la Târgu Ocna ați reușit să le îmbinați pe toate câte un pic. Și la Târgu Ocna, să știți că sunt oameni inimoși și nu numai cei din administrație sau ne-am preocupat noi să existe viață culturală. Da, sunt și din mediul de învățământ și din tineri și așa mai departe. E constituit un grup vocal la fel de bine cunoscut în ceea ce privește sprijinul bisericii. Biserica Bunavestire sau Răducanu s-a implicat foarte activ și a reușit și a făcut un cor acolo de tineri, de oameni care doresc să vină să participe și să se implice în viața cetății. Da, sunt convins că împreună cu dumneavoastră am putea discuta foarte, foarte multe lucruri despre Târgu Ocna și mă bucur că ați fost astăzi. Din păcate, timpul emisiunii noastre este extrem de limitat, putem spune așa, dar mă bucur că în linii mari am acoperit câteva puncte pe care mi-am dorit. Iată, lăsăm un orizont și pentru alte emisiuni în care noi o să vă invităm. Mare plăcere! Iată că la emisiunea noastră, la Personalitatea Zilei, am găsit un om care, într-adevăr, are foarte multe lucruri de spus și cunoaște foarte bine orașul Târgu Ocna. Așadar, în numele echipei noastre, vă mulțumim foarte mult că ați venit aici, în studioul nostru, și vă așteptăm cu mare drag oricând și vă rugăm să transmiteți felicitări și domnului primar Șilochi, pentru că este un om cu care noi colaborăm foarte bine, avem tot timpul un dialog, nu e ca alți primari care fug de presă, nu, este deschis, este un om care, zic eu, are o viziune pentru Târgu Ocna. Încă o dată transmiteți mulțumiri și dumneavoastră vă dorim multă sănătate și vă așteptăm
Vă așteptăm să veniți cât mai des aici în studioul televiziunii Exclusiv TV. Și eu vă mulțumesc și cu siguranță voi transmite mesajul dumneavoastră acolo unde trebuie să ajungă. Și pe această cale vreau să le mulțumesc tuturor locuitorilor, pentru că implicându-se activ în viața comunității, putem cu toții să ne mândrim că suntem Târgu Ocneni. Dragii mei, sunt Eugen Ungureanu, aceasta a fost ediția de astăzi a emisiunii Personalitatea Zilei. La revedere! We'll be right back.